Leviticul 16, sigilarea, închiderea harului și trâmbițele, partea a treia. Ce este chipul fiarei? Domnul mi-a arătat în mod lămurit că icoana fiarei va fi făcută înainte de încheierea timpului de probă, pentru că aceasta va fi marea încercare pentru poporul lui Dumnezeu, prin care se va decide destinul lor etern. Acesta este testul pe care trebuie să-l aibă poporul lui Dumnezeu înainte de a fi sigilat. Chipul fiarei este definit la pagina 443-445 din Tragedia veacurilor. V-aș încuraja să citiți aceste pagini și veți realiza că cuvintele duminică sau legea duminicală lipsesc de acolo. Nu apar. În opinia mea, marea majoritate a adventiștilor de ziua șaptea nu au nicio idee despre modul în care se formează chipul fiarei. Nu poate exista niciun semn fără imagine, deoarece imaginea este mijlocul prin care se aplică semnul. Rezultă atunci că imaginea trebuie să preceadă semnul. Vă invit acum să vă uitați la cele ce urmează și să vă formați părerea personală. Dar amintiți-vă, testul nostru vine atunci când chipul este format, nu când se adoptă legea duminicală națională. În opinia mea, chipul deja există sau este pe ultimii 10 metri, nu 100, pe ultimii 10 metri. Personal sunt convins că chipul fiarei există. Numai Dumnezeu știe ce e cu chipul fiarei acum, deoarece chipul controlează acum majoritatea surselor noastre de știri, inclusiv YouTube, Twitter, Facebook și Google. Și ca parte a chipului, dacă conținutul nu este aprobat de standardele lor, este cenzurat. Aceasta este noua noastră America. Primul amendament al Constituției Statelor Unite. Congresul nu va elabora nicio lege care să impună o religie sau să interzică practicarea liberă a unei religii sau să restrângă libertatea cuvântului sau a presei, sau dreptul poporului la întruniri pașnice sau de a adresa guvernului petiții privind repararea nedreptăților. Congresul nu trebuie să dea legi privitoare la instituirea vreunei religii sau la interzicerea libertății de practicare a vreunei religii, sau care îngrădesc libertatea de exprimare, sau libertatea presei, sau dreptul poporului de a se aduna pașnic și de a cere guvernului să le rezolve plângerile. Am pierdut acum libertatea de exprimare și libertatea presei. Nu mai este. Totul e controlat. Credeți că încă mai avem exercițiul liber al religiei? Bisericile sunt închise de mai bine de un an. Dacă nu purtăm o mască asupra căreia CDC-ul, The Center for Diseases Control and Prevention, CDC, Centrele pentru Controlul și Prevenirea Bolilor, în traducere, au modificat de cel puțin 3 ori regulile cu privire la măști. Nu putem participa dacă nu avem mască. N-ați primit mesaje? Fără mască nu puteți veni la biserică? Ați primit. Înțelegeți corect. Nu încerc acum să fac lupta anti-mască sau lupta anti-nu știu ce. Vorbim despre chipul fiarei. Apoi, după aceasta cu mască, vor solicita un pașaport de vaccin. Cine? Guvernul. Pentru a se închina. Și ne mai lipsește o lege duminicală națională. Totul este aici. Deocamdată o să rămâneți uimiți imediat că și în mijlocul nostru se vorbește exact de același lucru, de vaccinare. Nu poți să te închini lui Dumnezeu în duh, în spirit și adevăr dacă nu ești vaccinat. Și asta vine de la forul cel mai suprem al bisericii noastre. Este trist, dar asta se întâmplă. Verificați-vă e-mail-urile, cei care le primiți. Depinde din ce țară sunteți. Dar aici, în Canada, e-mail-urile care se trimit la membrii bisericii unde fac parte, stă scris negru pe alb. Masca, purtarea măștii și respectarea regulilor de igienă și distanțe sociale este obligatorie pe tot parcursul serviciului divin. Ce caută cezarul la biserică? Dar aceasta deocamdată este cu masca. Urmează vaccinul și apoi urmează legea duminicală. E convingerea mea personală. Democrații
pun la îndoială deciziile operatorului TV de a găzdui Fox News, OAN și Newsmax, invocând dezinformarea. 2 februarie 2021. Democrații au presat, acuzând punctele de vedere înclinate spre dreapta de a servi drept dezinformare, fabrici de zvonuri și teorii ale conspirației, focare care produc conținut care duce la răul real. Acestea sunt acele canale televizate ori surse de știri de alt gen decât cele oficiale care ni se arată. Sunt și astea oficiale, dar care nu vorbesc doar ceea ce li se spune. Vorbesc adevărul. Dacă vreți să știți pe unde suntem, comparați ceea ce vedeți la știri zilnic cu ceea ce spun aceste canale. Amazonul și-a schimbat în liniște politica de conținut pentru a include interdicția discursurilor de ură. Pe 2 martie. Amazon este rețeaua cea mai tare astăzi în lume, care s-a îmbogățit cel mai mult prin vânzările acestea online. Dar ce este chipul fiarei și cum va fi realizat sau făcut? Icoana este făcută de fiara cu 2 coarne și este făcută pentru fiară. Mai este numită și icoana fiarei. Pentru a vedea cu ce se aseamănă icoana și cum va fi realizată, trebuie să studiem caracteristicile fiarei însăși. Papalitatea. Deci, fiara este papalitatea. Tragedia veacurilor, pagina 443. Atunci când prima biserică a decăzut, a devenit coruptă, depărtându-se de simplitatea Evangheliei și a primit riturile și obiceiurile păgâne, a pierdut spiritul și puterea lui Dumnezeu. Dar pentru a stăpâni totuși conștiințele oamenilor, care este scopul? Stăpânirea conștiințelor oamenilor. A căutat sprijinul puterii pământești. Astfel a rezultat papalitatea, o biserică ce a subjugat chiar și puterea statului și a folosit-o pentru realizarea planurilor ei proprii. Puterea statului pentru realizarea planurilor ei proprii. Așa a făcut papalitatea în timpul Evului Mediu. Mai ales pentru pedepsirea ereziei, între ghilimele. Pentru ca Statele Unite să facă un chip fiarei, puterea religioasă trebuie să stăpânească asupra guvernului civil, astfel încât însă și autoritatea statului să fie folosită de biserică pentru a-și ajunge scopurile ei proprii. Acum când spunem că biserica să controleze statul, aceasta nu înseamnă preoți îmbrăcați în robă preoțească să stea la conducerea Statelor Unite. Nu. Aceasta înseamnă presiune din partea. Dar să lăsăm. Imediat o să citim aceasta. Simțiți că conștiința dumneavoastră este controlată prin frică și opresiune? Dacă simțiți așa, să fiți siguri că e vorba de chipul fiarei. Și bisericile protestante care au călcat pe urmele Romei, încheiind alianță cu puterile lumești, au dat pe față aceeași dorință de a restrânge libertatea de conștiință. Un exemplu de felul acesta este dat de persecuția bisericii anglicane asupra unor disidenți care a durat mult timp. În secolele 16 și 17, mii de slujitori care nu s-au supus au fost constrânși să plece din bisericile lor și mulți, atât pastori cât și laici, au fost supuși la amenzi, închisoare, tortură și martiriu. Tragedia veacurilor, pagina 443. Începem să vedem aceasta? Data de 8 mai, anul acesta, Arthur Pawlowski și David Pawlowski, pastori protestanți, arestați după serviciu divin de la biserică. Probabil că ați văzut aceste imagini. În plină zi, în mijlocul străzii, mașinile trec pe alături, traficul nu încetinește și poliția îl ridică și îl duce și îl spune: este ilegal ce faceți, iar ei nu se opresc. Incredibil! Profetizarea că va vorbi ca un balaur și va folosi toată puterea fiarei dintâi prevestește în mod clar dezvoltarea unui spirit de intoleranță și persecuție, pe care l-au dat pe față națiunile reprezentate prin balaur și prin fiara care seamănă cu un leopard. Vedeți spiritul de intoleranță și persecuție în creștere în Statele Unite? De ce state? Pentru că Statele Unite este locul unde se va forma, ori este format, o să vedem imediat, chipul fiarei, și de acolo se va da tonul mai departe pentru evenimentele finale. Administrația Biden lansează o acțiune
de la ușă la ușă. În prima prezentare am prezentat aceasta. Pentru a vaccina americanii și aceasta declanșează o reacție majoră. Vă amintiți diapozitivul din 26 iulie de mai sus. Andrew Cuomo, trebuie să batem la uși, să punem oamenii în mașini, să-i transportăm și să le administrăm acel vaccin în braț. Data din 9 aprilie 2018. FBI-ul face raiduri la biroul avocatului lui Donald Trump, Michael Cohen. Trump numește aceasta o rușine. Este straniu că după aceasta acest bărbat a devenit inamicul lui Trump, după ce FBI-ul l-a arestat. N-au găsit nimic la el, dar a devenit unul din cei mai aprigi împotrivitori. 1 februarie 2019 a făcut FBI-ul uz excesiv de forță când l-a arestat pe Roger Stone. În orele premergătoare zilei de 25 ianuarie, mai mult de o duzină de agenți FBI au asaltat casa lui Roger Stone din Florida de Sud și au luat în custodie unul dintre cei mai apropiați confidenți de lungă durată a președintelui Trump. CNN a arătat agenți care se deplasau pe alee cu arme și lanterne în imagini, despre care criticii au spus că sunt șocante. Un bărbat, un om în vârstă de 70 de ani, au băgat FBI-ul, au făcut show, n-au găsit nimic, n-au făcut nimic, dar au speriat și au folosit forța. Vă amintiți de această scenă? Marks și Patricia McCloskey, ce s-a întâmplat cu adevărat în St. Louis în acea zi? Acest cuplu se aflau în casa lor, în spatele casei, la un barbecue. Deodată, în fața casei au venit un grup de protestatari, în jur de 300 de persoane, au dărâmat poarta de intrare de la casa lor și au vrut să intre în casă. Ei au ieșit, când au văzut aceasta, au zis că ăștia ne omoară, au luat armele, n-au tras niciun foc, dar i-au oprit pe acești protestatari. Cu ce s-a soldat? Niciunul din cei care au atacat și au distrus n-a fost tras la răspundere. În schimb, oamenii aceștia, până acum 2-3 săptămâni în urmă, au fost trași doar prin judecăți și cercetați și chinuiți, pentru că au luat arma în mână, să se apere. În America există dreptul de apărare a vieții cu arma în mână și era legal ce făceau ei. Și totul s-a încheiat istoria că a ajuns până la guvernatorul statului și guvernatorul le-a dat iertare, adică a anulat cazul prin grațiere. 31 ianuarie anul acesta, prima știre la CNN, de prima pagină, echipa de apărare a destituirii lui Trump pleacă cu mai puțin de 2 săptămâni înainte de proces. Prin presiunea asupra acestor oameni care l-au apărat pe Trump, vreau să apară în fața legii, cu 2 săptămâni înainte, ei se dezic de lucrarea lor și îl părăsesc pe Trump. Foarte straniu. Apartamentul și biroul de avocați din partea de est a lui Rudy Giuliani au fost percheziționat de FBI. Un domn de 70 de ani. Un bătrân. Nici o scrupulă. 28 aprilie, anul acesta. 26 aprilie. Adventist Health. Vă recomand fiecăruia să vă înregistrați la acest site. Veți primi toate știrile în legătură cu profețiile și cu Scriptura în ceea ce privește împlinirea prezicerilor Bibliei. Medicii de la Adventist Health, care se opune direct conferinței generale, cer liderilor bisericii să propage vaccinurile de la amvon. Apelul a fost făcut în timpul unei întâlniri comune organizate de Adventist Health și Orange County pe 26 aprilie 2021. Adventist Health, în parteneriat cu primarul din Orange County, Jerry Demings, și Departamentul de Sănătate din Florida, a sponsorizat evenimentul numit Combaterea ezitării față de vaccinare. Dacă doriți să vă închinați în duh și în adevăr, vaccinați-vă! Simțiți presiunea? Simțiți ce se întâmplă? Aceasta o vorbesc lideri în domeniul sănătății în biserica noastră. Este tragic. Parcă nu mai avem spiritul profetic, nu mai avem reforma sanitară, nu mai avem descoperiri la Dumnezeu. Tot ce ne va salva va fi vaccinul. Nu mai avem pe Dumnezeu în persoană care să ne apere. Nu mai avem făgăduința Domnului Iisus. Dacă ne vom pune mâinile pe cineva și omul acela a făcut păcate, îi se va ierta, și dacă e bolnav, se va vindeca. Minuni mai mari veți face ca mine, zice Domnul Iisus, când vă trimite pe Duhul Sfânt. Unde sunt vindecările? Unde este încrederea în Dumnezeu? S-a dus totul. Timp de un an de zile, uitați-vă ce se întâmplă prin bisericile noastre. Și aceasta vine tonul de sus.
E trist. 26 luna 4, același lucru. Advent Health, Orange County s-a unit la primărie pentru combaterea ezitării față de vaccinare. The challenge becomes that you can still potentially spread the disease even if you are vaccinated, and that's why you see all of us wearing masks as well. I think it's really, really important that people understand, if you want to be able to worship in spirit and in truth, as the word says, get vaccinated, right? Yes. It's just that simple. And then bring a friend to church, right? Or bring a friend to get vaccinated and then bring them to church with you. There's a great deal of confidence, comfort, and belief that people ascribe to their spiritual leaders. And literally, if we could encourage pastors, deacons to speak about getting vaccinated from the pulpit, I think that's incredibly powerful. Because you are the spiritual leaders of the community, and the church, or wherever the house of worship, is a respite for so many people. And just as they need information on spiritual guidance, they also need information on physical wellness guidance as well. And so I think that we should not underestimate the power that is in the pulpit to address vaccines and vaccine hesitancy. Suntem scuzabili dacă din ignoranță distrugem zidirea lui Dumnezeu, introducând în stomacul nostru droguri otrăvitoare sub o varietate de denumiri pe care nu le înțelegem. Este datoria noastră să refuzăm toate aceste prescripții. Până astăzi, toate cele 3 vaccinuri aprobate sunt considerate experimentale în Statele Unite, deoarece nu au fost aprobate de FDA. Este agenția care aprobă medicamentele și vaccinurile în Statele Unite. Controlează piața aceasta a medicamentelor. Printre altele, este o mare diferență între limba română și limba engleză. În engleză, când se spune medicament, sună drug. În română, când spui drog, nu sună medicament, ci sună droguri. Realitatea este că medicamentele care le înghițim sunt niște droguri. Dacă greșesc, medicii care mă ascultă, vă rog să mă corectați. Și drogurile acestea fac rău corpului. Niciun medicament nu vindecă. Doar că există 2 tipuri de droguri. Legale și ilegale. Cele legale sunt administrate, cele ilegale sunt interzise. Dar ambele își fac lucrarea de distrugere a corpului nostru. Pe data de 12 iulie, vicepreședintele Statelor Unite, Kamala Harris, a avut un discurs. Ea a vorbit despre iubirea față de aproapele. Tot aici a spus despre activitatea președintelui Biden și administrației sale. Dar ce mi se pare interesant în aceasta este că dânsa spune că cea mai mare împlinire și sensul cel mai profund al poruncii Domnului să iubești pe aproapele ca pe tine însuți se împlinește prin a te vaccina. Observați? Statul vorbește în biserică despre ce înseamnă dragoste conform cuvântului Dumnezeu. Nu uitați, vorbim despre chipul fiarei. Vaccine gave us the upper hand against this virus, and nearly 160 million Americans are now fully vaccinated. So the President and I, together with state and local officials like those here today, will keep pushing to get every eligible American vaccinated. Last week, the President spoke about what our administration is doing to boost vaccination rates. And basically, it boils down to 2 big things. We are bringing the facts, not misinformation, the facts directly to the people. Okay, the facts, 1. And 2, bringing the vaccine directly to the people. Okay? So we have volunteers who are going door to door to give people information about the vaccines. Let's take it to the streets. Take it to the people. That's what we're talking about doing. Knock on those doors. Hello, neighbor. We also have vaccines being sent to primary care doctors and pediatricians. Pediatricians who so often will treat the child, and then as they're treating the child, look over at the mother or the father and say, well, how are you doing? Right? And we are setting up clinics in workplaces and sending mobile clinics into communities.
we are leaving no stone unturned. You know, a couple weeks ago I was down in Atlanta at Ebenezer Baptist Church. Of course, you all know this is the church where Dr. King preached until the day he died. And today, it is a place of worship, but as most places of worship, also a place of healing. It is a vaccination site. I do believe that the act of getting vaccinated is the very essence of what the Bible tells us when it says, love thy neighbor. Right? Because what we know is, one can ask, well, who is one's neighbor? Is that, yes, it may be the person next door, and it may be the man on the side of the road, and it may be a perfect stranger. And in the face of that stranger, you see a friend. That's what this is about. And so by getting vaccinated, you are loving your neighbor. Video, foarte important. Sindicatele profesorilor sugerează închiderea școlilor dacă studenții nu poartă mască. Am citit în spiritul profetic că sindicatele la sfârșit vor fi una din forțele cele mai tare ale lui Satana pentru a-și impune legea duminicală, până la urmă, legea sa. Și am fost sfătuiți să avem grijă cu privire la sindicate. Se apropie repede timpul când puterile care conduc uniunile sindicale vor fi foarte opresive. Domnul ne-a învățat din nou și din nou că aceia care alcătuiesc poporul nostru trebuie să-și ducă familia afară din orașe la țară, unde pot să cultive pământul și să obțină propriile produse. Observați, începe să vorbească despre uniunile sindicale care vor deveni opresive și vorbește despre ieșirea la țară. Câți dintre noi mai suntem la oraș? Câți dintre noi am luat în serios ieșirea la țară? De ce? Deoarece în viitor problema cumpărării și a vânzării va fi foarte serioasă. Sindicatele vor fi una dintre agențiile care vor aduce pe acest pământ un timp de necaz cum nu a mai fost de când este lumea. Vă aduceți aminte Daniel 12:1? Atunci se va ridica Mihail și va fi un necaz așa de mare cum n-a fost de când este lumea. Observați, aceleași cuvinte le folosește. Lucrarea celor din poporul lui Dumnezeu este aceea de a se pregăti pentru evenimentele viitorului, care vor veni curând asupra lor cu o putere orbitoare. În lume vor fi formate monopoluri uriașe. Uniunile și confederațiile sindicale din lume sunt o capcană. Frate și soră, mai sunteți în sindicat? Înțeleg. Dacă părăsiți sindicatul, pierdeți tot. Dar dacă pierdem viața veșnică din cauza sindicatelor, e de gândit. Vă rog, rugați-vă Dumnezeu să ne ajute pe fiecare să înțelegem acest aspect. Feriți-vă de ele și stați departe de ele, fraților. Aceste uniuni sunt unul dintre semnele ultimelor zile. Viața la țară, Ellen White, pagina 9-11. Larga diversitate a doctrinilor bisericilor protestante este privită de mulți ca fiind o dovadă hotărătoare că niciodată nu se va putea face vreun efort pentru a se asigura o uniformitate forțată. Dar s-a văzut de-a lungul anilor în bisericile de credință protestantă un sentiment puternic și mereu crescând în favoarea unei uniri întemeiate pe punctele comune de doctrină. Pentru a se asigura o astfel de unire, este neapărat necesar să se renunțe la discutarea subiectelor asupra cărora nu sunt de acord, oricât de importante ar fi din punct de vedere biblic. Marea luptă, tragedia veacurilor, pagina 444. 2013, Papa a ținut o mesă în fața a 3 milioane de brazilieni care l-au așteptat și l-au venerat. Și tot pământul se minuna de fiară. Apocalips 13:3. 2014, liderul mega-bisericii suedeze, Ulf Ekman, se convertește la catolicism, năucind congregația sa. Nu e nicio problemă. De fapt, nu e nicio diferență. 2014, Roma. Obama a avut o întâlnire cu Papa care a durat 52 de minute. America protestantă. Dacă înainte, americanii, când se rugau lui Dumnezeu, țineau mâinile la spate, ca nici într-un fel măcar să nu adieze despre vreun semn care vine din Roma, acum se întâlnesc și stau la masă. Uitați-vă ce de veseli sunt ambii. Sunt prieteni. 2014, același an, Roma. 2 predicatori controversați TV l-au întâlnit recent pe Papa Francisc într-o încercare de a dărâma zidurile diviziuni dintre catolici și protestanți.
Atunci când bisericile principale din Statele Unite se vor uni asupra unor puncte de doctrină care le sunt comune, vor influența statul pentru a impune decretele lor și pentru a susține instituțiile lor. Atunci America protestantă va face sau va fi format o icoană. În română scrie va face, în engleză scrie va fi format. Nu atunci va forma, ci deja arată că este format chipul fiarei sau o icoană Bisericii Romei. Iar aplicarea pedepselor civile asupra disidenților va fi rezultatul inevitabil al acestor acțiuni. Instituțiile lor sunt deja susținute prin intermediul deducerilor fiscale 501C3, deducerea taxelor. Drept urmare, nu mai putem condamna public în Biserica Adventistă de Ziua Șaptea avortul, căsătoria între persoane de același sex sau mișcare LGBT. Ați auzit expresia cei din America de Nord. În America nu se exclude. De ce? Pentru că în America biserica primește bani de la stat prin deducerea taxelor și nu poate să protesteze împotriva acestor păcate. Pentru că în clipa când vor face lucrul acesta, se va închide finanțarea. De aceea, tonul care se dă astăzi nu mai este tonul predicării soliei, ci este un ton de pace și liniște. Imediat o să ajungem și la acest aspect, pace și liniște. Să nu ne mirăm că în ultimul an și jumătate măcar o declarație oficială cu privire la starea închiderii bisericilor nu s-a făcut. Și se evită pe orice cale discuția pe acest subiect. Să nu ne mirăm. Vorbim despre chipul fiarei. 24 octombrie 2017. Doi lideri proeminenți, cardinalul Daniel DiNardo și Kenneth Copeland, un predicator TV penticostal, organizează o întâlnire între 24 și 26 octombrie, o întâlnire de unire în Hristos. Motoul lor a fost acesta, sărbătorind un an al destinului. La această sărbătoare s-au unit mai multe sărbători. Aniversare de 40 de ani de la conferința carismatică ecumenică din Kansas City, aniversare de 500 de ani a reformei protestante, aniversare de 50 de ani a reînnoirii carismatice catolice, această mișcare a început în anul 1967, aniversare de 50 de ani ai mișcării mesianice, același an, 67. 24, luna 10. Vino și experimentează aceste experimente esențial din istorie în care liderii catolici, protestanți și ortodoxi își lasă deoparte diferențele pentru a reconcilia 500 de ani de iertare. Bucurați-vă o gamă puternică de 43 de vorbitori. În 2017, Kansas City este anul construirii de poduri cu alți lideri interconfesionali ori interconfesiuni pentru a accepta diferențele noastre, a sărbători diversitatea noastră și a ajuta la vindecarea rănilor din trecut. Care răni între protestanți și catolici? Care sunt rănile? Oare nu vindecarea rănii de moarte? 24 luna 10, același an. 18 luna 10, 2015. 22 a 10, 2015. 8 august 2015. Lipsa unității creștine dăunează mărturiei Evangheliei, spune preotul, pentru a câștiga lumea pentru Iisus Hristos. Creștinii trebuie să depășească diviziunile dintre ei, a declarat preotul franciscan, părintele Dmitri Sala la conferința Foc și Fuziune. 18 luna 10 a 2015. Unitate în diversitate. Ori 22 luna 10 a 2015. Evanghelicii, ortodoxii și catolicii au discutat împreună justificarea și reconcilierea. 20 iulie 1977. Kansas City. Americanii în rugăciune și purtători de Biblie din mai multe confesiuni protestante și romano-catolicii s-au adunat pentru ceea ce a fost descris ca cea mai mare adunare ecumenică a creștinilor carismatici din istoria modernă. Anul 2017 marchează 40 de ani de la această ocazie semnificativă și, uniți în Hristos, a ales să găzduiască conferința de reconciliere denominațională Kairos 2017 pentru a comemora acest eveniment istoric unde liderii bisericilor catolice, protestante și ortodoxe se vor aduna pentru a se pocăi pentru disensiune, pentru a cere iertare și pentru a sărbători diversitățile noastre. Extraordinar. Această mișcare este
inițiată încă în anii 60-70, iar acest eveniment a avut loc în 1977, peste 40 de ani în urmă, 44 de ani în urmă. Aici îl aveți pe Tony Palmer, el și Papa Francisc. Miracolul unității a început. O să urmăriți video-ul care urmează. Acesta a fost publicat pe 24 februarie 2014. Încă din 1999, protestantismul, protestul nu mai există. Sunt declarațiile acestui om care este prietenul a 3 papi consecutivi. Adică a fost că acum nu mai este în viață. Urmăriți video-ul. Hello, I'm Tony Palmer. I'm the Abbot Bishop of the Order of the Ark Community. We are an ecumenical or a interdenominational community of Christians connected to our common desire to see the manifestation of the visible unity of Christians all over the world. We are witnessing something Jesus prayed for, and that is the unity of Christians. I see this happening all over the world while I'm on my travels in various denominations. We are witnessing the unity of Christians by the Spirit of God and not by the doctrines and traditions of men. As an evangelical Anglican, I have served under 3 popes: Pope John Paul II, Pope Benedict XVI, and now Pope Francis I. The Roman Catholic Charismatic Renewal began back in 1967. That's less than 50 years ago. This movement has now grown to be over 200 million born again and spirit-filled Catholic Christians throughout the world. In this video, we have a short message from both myself and from Pope Francis. I introduce the fact that since 1999, the protest of Luther is over, and therefore we are now living in a post-Protestant era. There is nothing higher than the torn body of Christ on the cross, and that's what makes us one, not our doctrines, not our traditions. Therefore, I'd like to challenge leaders of all non-Roman Catholic Church denominations. I'm speaking to all of us, all Reformed, all non-Roman Catholic Church leaders, that have not yet signed the joint declaration on the doctrine of justification, which brought an official end to the protest back in 1999. I challenge all church leaders to join the Lutheran Worldwide Federation and the Methodist Worldwide Church in agreeing with and accepting that the protest is over. It's a new day for Christianity. How can we continue to live as Protestants in a post-Protestant era? We are out of sync with reality. Chipul fiarei reprezintă acea formă a protestantismului decăzut care se va dezvolta atunci când bisericile protestante vor căuta ajutorul puterii civile pentru a impune dogmele lor. Marea luptă, tragedia veacurilor, pagina 445. 9 noiembrie 2016. Cum l-au ajutat evanghelicii pe Donald Trump să câștige? Vă aduceți aminte? Donald Trump a avut o întâlnire cu peste 1000 de pastori evanghelici care efectiv l-au ajutat să câștige alegerile din 2016. De ce evanghelicii încearcă să-și revendice puterea politică în 2022 pentru a face nul orice scrutin electoral? E foarte simplu, am citit deja în tragedia veacurilor. Pentru că aceste puteri religioase vor încerca să-și impune dogmele lor statului și populației ca atare prin intermediul forței statului. Dreptul de deconectare și necesitatea unei zile de repaus săptămânal europene comune. Raportul seminarului web al Alianței Duminicale Europene, 1 iunie 2021. Peste tot, logo-ul lor era, vedeți aici a doua mențiune, găsește-ne în țara ta. Alianța Germană pentru Duminica Liberă a dat în judecată orașul Frankfurt, care aprobase 3 vânzări duminicale. Instanțele au confirmat opinia celor în favoarea unei duminici fără muncă și vânzările au fost interzise. Mișcarea pentru duminică, ori Alianța Europeană pentru Duminică Liberă de Muncă,
cuprinde milioane de europeni. Europa, majoritatea este în această alianță. A acționat prin intermediul duminicii. Mai mulți lideri religioși își exprimă opinia cu privire la schimbările climatice și cu privire la întâlnirea care va avea loc la Glasgow anul acesta, pe 26 noiembrie. Toți îndeamnă pe toți să se implice pentru salvarea planetei. Parcă n-am fi citit niciodată că planeta aceasta va fi distrusă. Nu, noi ne pregătim pentru generații în viitor, pentru mii de ani, poate, de fericire pe pământ. Trezește-te, biserică! Treziți-vă, frați și surori, să ne trezim. O să las să urmăriți video care urmează și trageți noastră concluziile. North and south is a wonderful tapestry of scenery. We have great seascapes, wonderful farmland, and our towns and cities are full of nature. But like so many parts of our world, it's under threat from climate change. As Christians, we believe the earth is the Lord's and everything in it. God calls us to be part of restoring all of creation to full life. This year, the United Nations Climate Summit, known as Conference of the Parties, COP26 for short, is taking place on our doorstep in Glasgow. The world's leaders and campaigners will gather to agree on the next steps to help protect our world. Churches across Ireland and Britain are getting ready to take action through Climate Sunday. Climate Sunday is an initiative of churches together in Britain and Ireland. We are calling on all churches across Ireland, North and South to get involved in the movement for climate justice. Sometimes we feel powerless. It seems like such a huge problem, and we feel so small in comparison. Scripture reminds us that the small actions of individuals and communities responding to God's call can make a big difference. So what is Climate Sunday? We're inviting churches to begin with prayer and worship. Our calling to climate action begins with our faith. Hold a Climate Sunday service and together as a community begin to explore why action for the climate is part of our discipleship. The website climatesunday.org is full of ideas and resources to get you started. We're also inviting you to commit to long-term action for the climate. In this crucial year, we as churches can play our part in the journey of caring for God's world. Join one of the faith groups working in this area, like Eco Congregation Ireland, Christian Aid or Tear Fund. Finally, we're inviting you to speak up. The churches can bring a distinctive voice to the call for climate justice, rooted in our faith in a just and caring God. If you're in Northern Ireland, sign the Time Is Now declaration on the Climate Sunday website. If you're in the Republic of Ireland, contact your TD or councillor as a church and tell them of the need for urgent action. This is a year for churches to live out our mission, to love our neighbour and seek justice for all creation. How will you get involved? I hope you agree that climate change should be a priority for Christians, and I encourage you to support the Climate Sunday campaign. Cuvântul lui Dumnezeu a avertizat cu privire la primejdea care se apropie. Dacă acesta este neglijat, atunci lumea protestantă va vedea care sunt în realitate scopurile Romei, numai că atunci va fi prea târziu pentru a scăpa din cursă. Ea crește pe nesimțite în putere. Învățăturile ei își exercită influența în sălile legiuitoare, în biserici și în inimile oamenilor. Ea își înalță construcții masive și semețe, în ale căror ascunzișuri tainice se vor repeta persecuțiile de odinioară. Știați că fiecare construcție catolică are în subsolurile ei camere de tortură? O spuneți nu. Încercați să vă arate unde veți merge poate vreodată, să vă arate subsolul și să vă arate toate camerele. Informați-vă. Eu cred ce stă scris aici. În ale căror ascunzișuri tainice se vor repeta persecuțiile de odinioară.
Notre-Dame de Paris, mii de oameni omorâți în timpul Evului Mediu acolo. Astăzi este un loc sacru. Toată lumea vrea să intre să vadă, să meargă la Notre-Dame de Paris. Când a ars Notre-Dame de Paris, timp de o singură zi s-a adunat 1 miliard de euro ca să fie reconstruit. Dar nimeni nu s-a gândit cât sânge nevinovat s-a scurs în acea clădire. Pe ascuns și nebănuit, ea, Roma, își întărește forțele pentru a-și îndeplini scopurile atunci când va veni timpul să lovească. Personal cred că timpul a venit. Tot ce dorește este o poziție avantajoasă și aceasta i s-a dat deja. În curând vom vedea și vom simți care este scopul elementului roman. Toți aceia care vor crede și vor asculta de cuvântul lui Dumnezeu vor stârni prin aceasta mustrarea și persecuția. Tragedia veacurilor, ediția 1888, pagina 581. Cum poate cineva să se îndoiască de inspirația lui Ellen White după ce a scris aceasta acum 133 de ani în urmă? Pentru mine este strană. Totuși, ce se întâmplă în biserica noastră? Ați auzit probabil de fratele John Paulin, decan la facultatea de teologie la una din universitățile noastre cele mai proeminente, Loma Linda, timp de 12 ani. Discursul lui, acum 2-3 luni în urmă. Unii el declară că tragedia veacurilor nu mai este valabilă astăzi. Ea a fost scrisă pentru secolul XIX. Ellen White știa? Poate da, poate nu. Ce a învățat omul ăsta timp de 12 ani? Era șeful catedrei de teologie. Ce a învățat el pastorii? Este trist. Eu nu judec, dar gândiți-vă că fiecare trebuie să facem o alegere personală. Vă invit să o faceți personal. Înainte de aceasta, calculați-vă bine, faceți-vă socotelile acțiunilor dumneavoastră. Calculați dacă sunteți gata să mergeți cu Iisus până la capăt. Cum a spus un prieten drag, nu este o plimbare, s-ar putea să ne coste și viața. Aici avem lista conducerii de vârf a Statelor Unite și apartenența lor religioasă. Joe Biden, președinte, catolic, primul său discurs când a devenit președinte, a declarat că va susține Biserica Catolică și va ridica la nivelul care trebuie să fie ridicată. Că ea încă nu a primit ceea ce trebuia să primească. Meritul este foarte mare în consolidarea valorilor americane. De când? Nancy Pelosi, speakerul Camerei Reprezentanților, catolic. Senatul Statelor Unite, majoritatea catolici. Statele Unite, Casa, majoritate catolici. Curtea Supremă, majoritate. 7 din 9 judecători supremi sunt catolici. John Kerry, trimis prezidențial pentru climă, catolic. Știați că unul dintre punctele jurământului unui catolic este interesele bisericii mai presus de interesele statului. Iar dacă trebuie să aleg între interesul bisericii și interesul statului, atunci trebuie să împlinesc interesul bisericii. Chipul fiarei, folosirea puterii statului de către puterea religioasă. Tot timpul biserica a atins să pună mâna pe posturile cheie în stat ca să conducă statul, civilul. Acest tabel ne arată cu prisosință ce se întâmplă. 15 mai 21. Biden și Kerry, aceeași față, același partid, candidați diferiți. 28 septembrie 2020, înainte de alegeri. Este interesant. John Kerry a avut un interviu, pe această imagine vedeți, pe fonul, dacă vedeți în spate, tabloul acela cu mai mulți papi. Și aici el îl laudă pe papa, laudă enciclica sa Laudato Si și vorbește despre necesitatea urgentării acțiunilor, implicării în ceea ce privește schimbările climatice. Iar Laudato Si, în centrul ei, are un decret duminical. You're on a very important mission here to Europe. Can you tell us why is it important to include a visit with the Pope during your visit to Europe to talk about climate change? Well, the Pope is one of the great voices of reason and compelling moral authority on the subject of the climate crisis. He's been ahead of the curve. He's been a leader. His encyclical Laudato Si is really a very, very powerful document. Eloquent and morally very persuasive. And I think that his voice will be a very important voice leading up to and through the Glasgow conference, which I believe he intends to, hopefully intends to attend. So we need everybody in this fight. We need all the leaders of the world need to come together and every country needs to do its part. And I think His Holiness speaks with a
moral authority that is quite separate. It's unique, and we need all the power we can bring to the table. At the same time, there are significant different interests at stake between large and small countries. Well, you're absolutely correct. There are differences between countries in what they can do and what they're doing today that is part of the problem versus part of the solution. There are differences, of course. And those differences have been embraced in the language of the Paris Agreement. In very practical terms, how can the United States as a superpower and the Holy See as a much smaller country, but nonetheless as a moral and spiritual authority, collaborate in the fight against climate change? Well, the Holy Father is one, if not one of the most powerful voices on the planet. And he's been extraordinary in the eloquence of his call on people to step up and be reasonable and to live out our responsibility as human beings in caring for God's creation. And we all have to be stewards of that creation. That's his message. But because he is above politics and outside of the hurly-burly of day-to-day national conflict, etc., I think he can sort of, shake people a little bit and bring them to the table with a better sense of our common obligation. But now we're at a day of reckoning with respect to what are the consequences of the way we've been growing. And I think the Holy Father speaks with special authority to our sense of obligation to each other and the ways in which we need to all step up now together. Given the divisions of the world and some of the polarization and the ideology and conflict, that voice is more important than ever. Înțelegeți în ce direcție mergem? Papa Francisc, scrisoarea enciclică Laudato Si, paragraf 71. Acest lucru se vede, de exemplu, în legea șabatului. În ziua a 7, Dumnezeu s-a odihnit de toate lucrările sale. Dumnezeu a poruncit Israelului că fiecare a 7-a zi trebuie să fie celebrată ca zi de odihnă, un șabat. Și el citează Geneza 2:2-3, Exod 16:23, 20:10. Pe de altă parte, a fost stabilit și un an sabatic pentru Israel și pământul său la fiecare 7 ani, în timpul căruia se acorda o odihnă completă pământului. Nu se semăna și se aduna numai indispensabilul pentru a supraviețui și a oferi ospitalitatea. Levitic 25:4-6. Papa ne spune unde să găsim această informație. În sfârșit, după ce treceau 7 săptămâni de ani, adică 49 de ani, se celebra jubileul, an al iertării universale și al libertății în țară pentru toți locuitorii ei. Levitic 25:10. Dezvoltarea acestei legislații a încercat să asigure echilibru și egalitatea în relațiile ființei umane cu ceilalți și cu pământul unde trăia și lucra. Enciclica papală vorbește despre sabat, paragraful 71. Paragraful 237. Duminica, participarea la Euharistie are o importanță deosebită. Această zi, duminica, așa cum este sâmbăta ebraică, sabatul evreiesc, se oferă dintr-o lovitură duminica la nivel cu sabat. Se oferă ca zi de însănătoșire a relațiilor ființei umane cu Dumnezeu, cu ei înșiși și ceilalți și cu lumea. Duminica este ziua învierii, prima zi a noii creații, a cărei primat este învierea umanității Domnului, garanția transfigurării finale a întregii realități create. În afară de asta, această zi vestește odihna veșnică a omului în Dumnezeu. În acest mod, spiritualitatea creștină integrează valoarea sterilului și al inutilului, uitând că astfel se ia operii care se îndeplinește lucrul cel mai important, semnificația sa. Legea odihnii săptămânale impunea abținere de la muncă în ziua a 7-a. Cunoaște? Cunoaște. Pentru ca să aibă odihnă boul tău și măgarul tău și ca să răsufle fiul slujitoarei tale și străinul. Exod 23:12. A privirii care permite să se recunoască din nou drepturile altora. Astfel, ziua de odihnă, al cărei centru este Euharistia, răspândește lumina sa asupra întregii săptămâni și ne încurajează să ne însușim
îngrijirea naturii și a săracilor. Nu trebuie să repet că duminica, participarea la Euharistie. Duminica este ziua în care se ține Euharistia. Încercați să observați, vorbește de sabat și spune că duminica este. Cum a combinat-o? Care e centrul Laudato Si? O zi de odihnă săptămânală, duminica. În videoclipul Timp și jumătate de timp, este o altă înregistrare, Daniel 12:7 și Apocalipsa 12:14, publicat pe 24 martie, este în limba engleză, autor Luis Munila, pe 24 martie 2021, a fost prezentat John Kerry vorbind la Davos 2020 tuturor liderilor mondiali. Credeți că le vorbește despre duminică? Să nu uităm, mișcarea duminicală își croiește acum drumul în întuneric. Este deja format chipul fiarei? Convingerea mea personală este că da, este deja format. 17 iunie 2021, Vaticanul găzduiește liderii religioși înainte de întâlnirea climatică din Glasgow. 10 iulie 2021, unind lumea pentru lupta cu schimbarea climatică. 12 iulie, Papa va participa la conferința climatică a ONU din noiembrie la Glasgow, dacă îi va permite sănătatea. Totuși, din cauza celor aleși, timpul de încercare va fi scurtat și Dumnezeu nu va face dreptate aleșilor Lui care strigă zi și noapte către El. Vă spun că le va face dreptate în curând. Sfârșitul va veni mai repede decât se așteaptă oamenii. Tragedia veacurilor, 630 pagina. Ce evenimente trebuie să aibă loc după ce Iisus iese din Sfânta Sfintelor? Micul timp de strâmtorare începe. Vă reamintesc? Domnul Hristos iese din Sfânta Sfintelor, lucrarea de curățire a Sfintei Sfintelor este sfârșită, dar rămâne o altă lucrare din Sfânta, curățirea altarului. El iese din Sfânta Sfintelor în Sfânta și aici trebuie să aibă loc evenimente. În prezentarea numărul 2 am prezentat o listă de 7 evenimente care trebuie să aibă loc. Unul dintre ele este micul timp de strâmtorare. Am văzut că Dumnezeu are copii care nu cunosc și nu păzesc sabatul. Ei nu au respins lumina privitoare la sabat. Iar la începutul timpului de strâmtorare am fost umpluți de Duhul Sfânt pe măsură ce mergeam și vesteam cu mai multă putere sabatul. Observați, Dumnezeu are copii care nu știu despre sabat. Aici, cei care cunosc despre sabat, la ieșirea lui Iisus din Sfânta Sfintelor, trebuie să predicăm acestor frații ai noștri care nu cunosc despre sabat și ei vor lua decizie. Nu adventiștii de ziua 7. Nu uitați, chipul fiarei este încercarea finală pentru Biserica Adventistă de ziua 7. Conform celor scrise și conform activității Marelui Preot în Sfânta Sfintelor și în Sfânta, în sanctuar. Iar aici e vorba de acei frații ai noștri care nu știu adevărul despre sabat. Acest lucru a umplut de mânie și aici scrie celelalte biserici. O să vedem ceva foarte important mai târziu. Și pe adventiștii nominali, întrucât nu puteau combate cu succes adevărul despre sabat. În acest timp, toți cei aleși ai lui Dumnezeu au văzut clar că noi avem adevărul și au ieșit și au suferit prigoana împreună cu noi. Ele nu face distinție. Cei care nu cunosc adevărul și noi care cunoaștem adevărul, aceia care îl primesc se unesc și mergem înainte. Împreună vestind adevărul. Suferind împreună cu noi. Am văzut sabia, foametea, epidemii și mare tulburare în țară. Pagina 85 este între paranteze și a fost inclusă de doamna White. Acesta nu poate fi timpul strâmtorării lui Iacov, deoarece, așa cum am văzut mai devreme, când are loc acest eveniment, harul s-a închis deja pentru omenire și nu există niciun motiv să mergem și să proclamăm sabatul mai pe deplin. Atunci nu mai este nevoie de predica sabatul. Acest timp de strâmtorare este micul timp de strâmtorare. Pentru că marea strâmtorare, ori timpul strâmtorării, când nu mai putem predica și nu e nevoie, este după închiderea harului. La pagina 33 se află următorul pasaj. Iar la începutul timpului de strâmtorare am fost umpluți de Duhul Sfânt pe măsură ce mergeam și vesteam cu mai multă putere sabatul. Începutul timpului de strâmtorare menționat aici nu se referă la vremea în care încep să fie revărsate plăgile, ci la o scurtă perioadă de timp înainte de a fi revărsate, în timp ce Hristos este în sanctuar, în Sfânta. În acea vreme în care se încheie lucrarea de mântuire,
Iisus este în Sfânta, mijlocind doar numai pentru sfinți. Nu uitați, vă rog, aspectul acesta. Lucrarea din Sfânta se face pentru sfinți. Necazul, deci acesta este în Levitic 16 cu 18 și 19, Apocalips 8 cu 4. Necazul va veni pe pământ și toate neamurile vor fi mânioase, dar ținute totuși în frâu, pentru a nu împiedica lucrarea celui de-al treilea înger. Scrie Timpurii, pagina 85. Iar la începutul timpului de strâmtorare am fost umpluți de Duhul Sfânt pe măsură ce mergeam și vesteam cu mai multă putere sabatul. Timpul de strâmtorare, micul timp de strâmtorare, atunci când se dă decretul duminical. Am văzut sabia, foametea, epidemii și mari tulburare în țară. Ellen White, Scrieri Timpurii, pagina 33. Când Iisus a ieșit din Sfânta Sfintelor, am auzit clopoței veșmântului său și în acel moment al ieșirii sale, un nor de întuneric a acoperit pe locuitorii pământului. Atunci nu a mai fost niciun mijlocitor între omul vinovat și un Dumnezeu jignit. Câtă vreme Iisus stătuse între Dumnezeu și omul vinovat, oamenii avuseseră o protecție asupra lor, dar când El a încetat să mai stea între om și Tatăl, aceasta a fost îndepărtată și Satana a avut controlul deplin asupra celor definitiv nepocăiți de la sfârșitul timpului. Această mențiune definitiv este în original, în engleză. Acest sfârșit de frază nu există în original. El este doar în limba română. Scrie Timpurii, pagina 85. Iar la începutul timpului de strâmtorare, am fost umpluți de Duhul Sfânt pe măsură ce mergeam și vesteam cu mai multă putere sabatul. Acest lucru a umplut de mânie celelalte biserici și pe adventiștii nominali, întrucât nu puteau combate cu succes adevărul despre sabat. Se poate argumenta că bisericile ar fi înfuriate pentru că am compara sabatul cu duminica, semnul fiarei. Dar de ce i-ar înfuria pe adventiștii nominali? Ceva nu merge aici. Vom reveni la această întrebare, dar permiteți-mi să vă dau un indiciu. Și la începutul vremii de necaz am fost plin de Duhul Sfânt în timp ce ieșeam, Osea 6:23, și proclamam sabatul mai pe deplin. Acest lucru a înfuriat biserica și pe adventiștii nominali, deoarece aceștia nu puteau infirma adevărul despre sabat. Un cuvânt către turma mică. Scrisoare către Joseph Bates, 7 aprilie 1847. Dacă ați observat, se spunea bisericile și aici se zice biserica și adventiștii nominali. Alt citat, și la începutul vremii necazului am fost plin de Duhul Sfânt în timp ce ieșeam și am proclamat sabatul mai pe deplin. Acest lucru i-a înfuriat biserica și pe adventiștii nominali, deoarece aceștia nu puteau infirma adevăratul sabat. Acum următorul citat. Iar la începutul timpului de strâmtorare am fost umpluți de Duhul Sfânt pe măsură ce mergeam și vesteam cu mai multă putere sabatul. Acest lucru a umplut de mânie celelalte biserici și pe adventiștii nominali. Vezi de asemenea apendice, nota editorului. Întrucât nu puteau combate cu succes adevărul despre sabat. Scrieri Timpurii, 1882, pagina 33. Indiciul este, într-un loc, Ellen White vorbește în 47, a înfuriat biserica și adventiștii nominali, iar în altă parte spune biserici și adventiștii nominali. Vom vedea mai târziu de ce această diferență și care este adevărul și cine este înfuriat. Biserica noastră sau bisericile celelalte. Este foarte important, pentru că aici este ascuns un adevăr pe care peste 100 de ani nu l-am cunoscut, ce a fost ascuns de noi. Ce eveniment trebuie să aibă loc după ce Iisus iese din Sfânta Sfintelor? Harul se închide pentru cei răi și pentru credincioșii cu numele. Apoi am văzut că Iisus nu avea să părăsească locul prea sfânt până când nu avea să fie hotărât fiecare caz. Fiecare caz este hotărât înainte ca Iisus să iasă din Sfânta Sfintelor. Când El iese de acolo, cazurile tuturor sunt hotărâte. E foarte important. Fie pentru mântuire, fie pentru nimicire. Și că mânia lui Dumnezeu nu poate veni până când Iisus nu-și termină lucrarea în Sfânta Sfintelor. Levitic 16 cu 18. Până nu-și scotea veșmintele de preot în Sfânta, Levitic 16 cu 23. Și nu își punea hainele răzbunării în Sfânta, Levitic 16 cu 24. Scrieri Timpurii, pagina 36. Deci, soarta e hotărâtă în Sfânta Sfintelor, dar nu putea să vină
pedeapsa și nimicirea până el nu-și încheia lucrarea în Sfânta Sfintelor, nu-și scotea veșmintele de preot și nu-și punea haina răzbunării. Iarăși parcă nu se amintește de lucrarea din Sfânta. Dar ieșirea din Sfânta Sfintelor este un eveniment și punerea hainei de mare preot este un alt eveniment care are loc după ce păcatele sunt puse pe capul țapului spășitor, adică al lui Satana, iar aceasta are loc după ce se face curățirea altarului, iar aceasta are loc în timp ce se predică a treia solie îngerească și aici, la ieșirea lui Iisus din Sfânta Sfintelor, cei nelegiuiți sunt lepădați pentru totdeauna, omul vinovat nu mai au mijlocitor, iar mijlocirea continuă pentru poporul sfânt al lui Dumnezeu. Cei 144.000 și cei care au venit în ceasul al 11-lea din celelalte biserici. Fiecare caz este hotărât, nota, atât neprihăniți sau nelegiuiți, a tuturor. Deci când Domnul Iisus iese din Sfânta Sfintelor, cazurile sunt hotărâte, numai că harul încă nu este închis. Foarte important lucrul acesta. Acei credincioși cu numele care ajung până la vremea necazului nu poate fi timpul strâmtorării lui Iacov, deoarece Iisus continuă să mijlocească. Acei credincioși cu numele care ajung la vremea necazului nepregătiți își vor mărturisi păcatele în fața tuturor, în cuvinte de durere aprinsă, în timp ce cei răi se bucură de suferința lor. Cazul tuturor acesta este fără speranță. Când Hristos se ridică și părăsește Sfânta Sfintelor, Levitic 16:18, atunci începe timpul de strâmtorare. Observați? Nu Sfânta, Sfânta Sfintelor. Micul timp de strâmtorare. Și cazul fiecărui suflet este hotărât și nu va exista sânge ispășitor care să curețe de păcat și întinare. În timp ce Iisus iese din Sfânta Sfintelor, El vorbește cu un ton hotărât și cu autoritate împărătească. Cel ce este nedrept să rămână nedrept, în Sfânta, tămâietoarea este aruncată pe pământ. Apocalipsa 8:5, scrieri timpurii, pagina 279 și Tragedia veacurilor 613. Cei care au amânat pregătirea, adventiștii credincioși numai cu numele, nu lucrătorii din ceasul al 11-lea. Pregătirea pentru ziua Domnului, când Iisus decide fiecare caz în Sfânta Sfintelor, Maleahi 4:4. Nu ziua răzbunării, ci ziua când se decide cazul fiecăruia. E ziua în Sfânta Sfintelor. Nu o pot obține în timpul strâmtorării acelea mici sau în orice perioadă viitoare. E vorba de acele fecioare neînțelepte care nu au ulei și nu mai pot aduna. Cei drepți nu vor înceta strigătele lor serioase și agonizante pentru izbăvire. Iisus mijlocește în Sfânta pentru ei, Levitic 16:19, Apocalipsa 8:4. Ei nu-și pot aminti niciun păcat special. Păcatele lor au fost șterse în Sfânta, Levitic 16:20 și 21. Păcatele lor fusese îndepărtate în țara uitării și nu și le mai pot aduce aminte. Cei 144.000, The Spirit of Prophecy, volumul 1, pagina 123, paragraful 2. Iisus ne-a lăsat cuvântul, de aceea vegheați, fiindcă nu știți când vine Domnul casei, seara sau la miezul nopții sau la cântatul cocoșului sau dimineața, ca nu cumva venind pe neașteptate să vă găsească dormind. Și ce vă spun, spun tuturor, vegheați. Asupra păcatelor trebuie să veghem, să nu ne găsească în păcat. Și noi veghem și așteptăm revenirea stăpânului care trebuie să aducă dimineața, ca nu cumva venind pe neașteptat să ne găsească dormind. La ce timp se face referire aici? Nu la arătarea lui Hristos pe norii cerului spre a găsi pe poporul lui adormit. Nu, ci la revenirea lui de la slujirea sa în locul prea sfânt al sanctuarului ceresc, când se dezbracă de îmbrăcămintea sa preoțească și se îmbracă cu hainele răzbunării și când se dă porunca cine este nedrept să fie nedrept și mai departe, cine este întinat să se întineze și mai departe. În Sfânta, când tămâietoarea este aruncată pe pământ, Apocalipsa 8:3, scrieri timpurii 279 și Tragedia veacurilor 613. Timpul acesta, vă rog, memorizați aceasta. Timpul acesta vine pe neașteptate asupra tuturor și cei care au neglijat să-și curețe sufletele prin ascultare de adevăr sunt găsiți adormiți. E trist. Timpul acesta este când? Când Iisus iese din Sfânta Sfintelor. S-a sfârșit.
nu când vine pe norii cerului să-și ia poporul. Dumnezeu nu mai poate să rabde mai departe. Vor fi o serie de evenimente care descoperă că Dumnezeu este stăpân pe situație. Adevărul va fi proclamat cu o vorbire clară, fără greșeală. Din ce în ce mai mult, pe măsură ce zilele trec, devine neîndoios faptul că judecățile lui Dumnezeu sunt pe pământ. Deja am văzut în prima prezentare. În foc, inundații și cu tremur. El îi avertizează pe locuitorii acestui pământ de apropiata lui venire. Se apropie timpul când marea criză din istoria lumii va veni, când orice mișcare din grămuirea lui Dumnezeu va fi urmărită cu interes intens și cu o teamă care nu poate fi arătată în cuvinte. În succesiune rapidă, judecățile lui Dumnezeu vor urma una după alta. Foc, inundație și cutremur. Exact ce am văzut. Ce se întâmplă acum? Război și vărsare de sânge. De ar ști oamenii timpul cercetării lor. Sunt mulți cei care încă nu au auzit adevărul cercetător pentru acest timp. Aceștia sunt lucrătorii din ceasul al 11-lea. Timpul judecăților nimicitoare ale lui Dumnezeu este timpul harului pentru cei care nu au avut prilej să afle care este adevărul. Care este timpul acesta? Timpul micii strâmtorări. Cu duioșie va privi Domnul asupra lor. Inima lui e plină de îndurare, e mișcată, mâna lui este încă întinsă pentru a mântui. În timp ce ușa e închisă pentru cei care nu vor să intre. Soarta e hotărâtă. Numai Domnul Hristos știe cine este mântuit și cine nu este. Dar cei din ceasul al 11-lea, măcar că Domnul știe că ei sunt mântuiți, ei trebuie să demonstreze în fața Universului, a îngerilor, că ei sunt neprihăniți. Testul lor este sabatul, pe care îl vor proclama adventiștii de ziua 7-a, care sunt sigilați odată cu ieșirea Domnului Iisus din Sfânta Sfintelor în Sfânta. Acum înțelegem anul 22, toamna anului 21, începutul anului sabatic, Marele Preot iese din Sfânta Sfintelor și intră în Sfânta. De ce e atât de important să înțelegem cât de special este acest an? O să vorbim un pic mai târziu despre indiciul cel mai puternic. Dacă vă dedați încăpățânării inimii și mândrie și îndreptățire de sine, nu vă mărturisiți greșelile, veți fi lăsați supuși ispitelor lui Satana. Dacă atunci când Domnul vă dezvăluie greșelile, nu vă pocăiți sau nu vă mărturisiți, providența Lui vă va smeri din nou și din nou. Veți fi lăsați să faceți greșeli de un caracter similar, veți fi lipsiți de înțelepciune și veți numi păcatul neprihănire și neprihănirea păcat. E trist. Am trecut de atâtea ori prin situația aceasta. E trist. Ai milă, Doamne, de noi. Ai milă de adventiștii de ziua 7-a. Ai milă de fiecare în parte care iese la amvon și vorbește din ale lui. Ai milă de conducerea acestei biserici. Multitudinea de înșelăciuni care vor predomina în aceste zile de pe urmă vă vor înconjura. Încă nu au început. Și veți schimba conducătorii, adică stăpânul. Și nu veți ști că ați făcut acest lucru. De ce? Pentru că odată respins adevărul, lumina Dumnezeu nu poate să ne mai dea alt adevăr. Lumina merge în creștere. Dacă respingem aici, suntem lăsați în întuneric. Înțelegem cât este de important a înțelege Levitic 16. A înțelege când se încheie, ce urmează, când se pun păcatele, când se închide harul, ce urmează iarăși. E foarte important. Domnul să ne ajute. Acest citat este din Review and Herald, 16 decembrie 1890. Sfânta Sfintelor. Când Hristos se ridică și părăsește Sfânta Sfintelor, Levitic 16 cu 18, atunci începe timpul strâmtorării. Și cazul fiecărui suflet este hotărât. Sora White scrie foarte clar lucrul ăsta. Și nu va exista sânge ispășitor care să curițe de păcat și întinare când iese din Sfânta Sfintelor. The Spirit of Prophecy, volumul 1, pagina 123.2, al doilea aliniat. În Sfânta. Apoi l-am văzut pe Iisus, care slujise înaintea chivotului care conținea cele 10 porunci, aruncând jos cădelnița. În Sfânta.
Dovada Apocalipsa 8:5, Scrieri timpurii 279, Tragedia veacurilor 613. Și-a ridicat mâinile și a strigat cu putere, s-a sfârșit. Ellen White, Scrieri timpurii, pagina 36. Care este diferența? Timpul de probă se poate închide doar o singură dată. Diferența între Sfânta și Sfânta Sfintelor. Timpul de probă se încheie doar în Sfânta Sfintelor pentru adventiști, iar în general timpul de probă se încheie la sfârșit în Sfânta, când Domnul, după ce și-a pus mâinile pe Satana, face absolvirea totală a păcatului poporului său și își schimbă haina de mare preot în haina de răzbunare. Deci, diferența este că o singură dată se închide harul și el este la sfârșitul slujirii în Sfânta. Ce eveniment trebuie să aibă loc după ce Iisus iese din Sfânta Sfintelor? Ploaia târzie. Acest aspect îl vom studia în următoarea prezentare, în partea numărul 4. Domnul să ne ajute să aprofundăm studiul nostru și să credem doar ceea ce stă scris. Amin.